Bun venit la canalul Tarot Lovers pentru etalarea ascendent lună soare în Leu pentru iunie 2026. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Ce încearcă Universul să vă spună și poate că unii dintre voi rezonați cu această etalare și am să vă rog să lăsați un comentariu, pur și simplu. Marea Preoteasă. Prima săptămână. Secrete sau eu aș spune să apelați la ajutorul puterii voastre intuitive atunci când luați decizii importante. Da? Pentru că asta vrea să vă spună. A doua săptămână. Cavalerul de cupe. A treia săptămână, 9 de monede, foarte frumos. Și a patra săptămână avem cavalerul de monede. Ce ar trebui să știm pentru ascendent, lună, soare în Leu? Ok, încă o carte și să vedem aici ce avem. Noroc! Un mare, mare noroc! Deci, ia o întorsătură viața pentru tine. Este ceva extraordinar de frumos. Norocul, 3 de bute. Deci dacă în momentul acesta călătoriți în exterior sau faceți niște călătorii, să știți că acele proiecte din străinătate, pentru că astea sunt 3 de bute, vă vor aduce o extindere în afacerea voastră, în ceea ce vreți voi să faceți. Și haideți să vedem ce se întâmplă aici cu prima săptămână, Marea Preoteasă. Pajul de săbii, Regina de săbii. Deci, aici vi se spune să vă restructurați rutina, să deveniți disciplinați, să evitați să faceți acorduri verbale și să vă grăbiți să intrați într-un nou parteneriat. E un fel de a-ți spune: stai jos, gândește-te foarte bine, pentru că abia atunci vei putea să faci ceva. Iar pentru unii dintre voi, săbiile acestea au de-a face cu abilitățile de networking sau poate cum interacționați cu clienții voștri pe platformele digitale, pentru că aici este prin intuiție voi atrageți oamenii. Deci aveți o putere a intuiției, creativității care se va intensifica. În prima săptămână veți vedea aceste schimbări. Cavalerul de cupe. Pajul de monede și împărăteasa. Extraordinar! Deci, creșterea carierei, poate că vă implicați în ceva în care vă face o mare plăcere. Prezența împărătesei are de-a face cu tot ce ține de feminitate, cosmetică, lux, design. Totul este extrem de benefic în creșterea carierei voastre, în a vă implica în asta, în momentul în care lăsați creativitatea și intuiția să facă acea schimbare în viața voastră. Atrageți, efectiv atrageți, voi atrageți oportunități extraordinar de bune în cariera voastră,
în proiectele pe care le faceți, dar aceste proiecte sunt proiecte externe sau, mai bine zis, poate vă faceți o anumită reclamă online. Despre ce este vorba? 3 de bute, din nou, aveți de-a face cu exteriorul, vedeți? 3 de bute, 3 de bute. Planuri care voi doriți să extindeți. Ce vă spun, în schimb, este să fiți prudenți, pentru că pajul acesta de săbii este cineva care, sau mai bine zis, o energie care încearcă să facă o schimbare bruscă în viața voastră. O răsturnare de situație. Ce e frumos este că aveți noroc și că destinul vă susține. 9 de monede. Confortul, luxul și poate fi un câștig consistent. 9 de monede. Un tranzit pe care îl faceți dintr-o țară în alta sau dintr-o casă în alta. Luna. Wow, foarte interesant aici, pentru că luna are de-a face cu o proprietate legată de mamă. Și în momentul în care voi plecați din acea casă, totul se schimbă în viața voastră. Este ca și cum ați avut un obstacol, să-i zicem. Ce vrea să ne spună de tranzit și luna? Ce ar trebui să știți? Acea casă v-a blocat în a câștiga bani, v-a blocat în a atras mai multe cheltuieli decât beneficii. Și ce ar trebui să faceți? Regele de monede. Ar trebui ca voi să luați de fapt o decizie prin care să schimbați ceva în viața voastră. Este ca și cum încerci să te detașezi de casă, să te detașezi de ceva moștenit, să-i spunem, pentru a lăsa totul în seama Universului. Vedeți voi aici finanțele voastre, finanțe poate care sunt comune, da? Cu partenerul vostru sau cu familia voastră, legate de o problemă de moștenire, 4 de monede și luna, da? Aceste probleme v-au încetinit prosperitatea. Aici vă spune să vă detașați, să deveniți mai puternici, mai înțelepți pentru a ajunge la acea bogăție. Dar asta înseamnă să te detașezi de o proprietate, să pleci din ceva care efectiv te-a ținut pe loc. Poate unii dintre voi chiar aveți o fărâmă de proprietate de la familie. Și poate că toți s-au bătut pentru acea fărâmă. Dați-le fărâmă. Moștenirea venită de la părinți. Odată ce vă este lăsată nu numai cu ce e bun și tot ce au făcut părinții respectivi în viața lor, și bun și rău. Odată ce tu renunți la acel ceva, înseamnă că te detașezi și că nu ai nevoie de nimic din moștenirea lor, nici bun, nici rău. Și atunci înseamnă că eforturile tale sunt legate numai de tine. Ăsta este tranzitul pe care îl vei face către ceva mai bun. Ăsta este felul în care îți vei proteja într-un fel sau altul finanțele.
Ce avem aici pentru voi? 8 de spade, 10 de bâte. În sfârșit se încheie ceva dureros, ceva la care v-a fost teamă cândva, ceva la care ați avut poate încredere, dar știați că în sufletul vostru nu se va manifesta și ați dat la o parte. Ia uitați ce se repetă. Marea Preoteasă. Aveți puterea intuitivă de a alege și de a manifesta, de a cere. Aveți o abilitate din care poate mulți și-ar dori. Asta este puterea intuitivă. Asta este, de fapt, ceea ce vi se spune să faceți mai departe. Dacă vrei într-adevăr să aduci ceva bun în viața ta, atunci schimbă planurile. Încercați să nu faceți o cheltuială, pentru că aici vă spune să strângi patrul acesta de monede, dar cu siguranță aici este o creștere. Și posibil, pentru că aveți foarte mult pământ, dar în același timp este și ceva la care voi vă doriți să pur și simplu să cumpărați ceva. Roata, pajul de bâte, un nou început. Este renașterea voastră. Poate unii dintre voi faceți o investiție în imobiliare, pentru că aveți de-a face cu bâte, semnul focului, Marte. Posibil să ai un succes în această perioadă în a cumpăra ceva. Dacă aveți de-a face cu probleme legale, dificultăți fiscale, încercați să le menajați diplomatic, dar cu documente. Ce avem aici pentru voi? Regina de cupe. Niciodată să nu mergeți în emoție, mai ales acum. Pentru că în momentul în care te cufunzi în ceva, eu te-aș sfătui să-ți faci o autoreflecție, să ai o înțelepciune reînnoită și nu în a te afunda pentru a câștiga ceva. Aici este autoaprecierea ta. 7 de spade, care ți-ai pătat-o. 4 de spade. Pentru că până acum ai fost călcată în picioare, supus, 4 de spade. Atunci când te simți rău sau te îmbolnăvești, este pentru că nu te apreciezi. Îți furi căciula singur. 9 de cupe, realizarea visurilor tale. Este imposibil în iunie să nu am de la voi ceva la care cu siguranță va fi extraordinar de frumos. Ceva care voi nu ați mai avut în viața voastră. Reușiți să faceți ceva care pentru mulți dintre voi parcă nu era realizabil. Era ca un vis. Visul acela devine realitate acum. Ce vi se spune? Să nu comunicați mult, să nu spuneți planurile voastre la cineva, să încercați acea disciplină, să vă impuneți acea disciplină și să ajungeți exact la ceea ce vă doriți. Pentru că destinul vă susține, soarta, karma vă susține. Lăsați creativitatea să curgă în sângele vostru. Dar singurul lucru care vă cer este să evitați cheltuielile excesive. Dar păstrează acel plan financiar și nu mai împărtăși cu ceilalți. Împărtășești cu persoane în care ai încredere. Orice investiție pe care o faci pentru că ai acest paș de spade și regina de spade,
Fii foarte atent. Este ca și cum ai fi inspectorul general. Te auto-inspectezi, să vezi dacă totul este corect. Ce aveți de la univers? Wow! 3 de toamnă. Pur și simplu vă spune să urmăriți, de fapt, pasiunea voastră în carieră, pentru că va veni ce este mai bun în viața voastră. Toate talentele voastre creative vor fi compensate cu noul acesta de monede. Deci, e pur și simplu superb. Și unde puteți să vă manifestați? În toată lumea. Deci comunicați. Pentru că aici este un succes extraordinar. Aici este acel succes care se extinde în toate direcțiile. E ceva la care în sfârșit se completează. Vă doresc un succes extraordinar, o lună extrem de frumoasă și în sfârșit ceva la care voi ați visat să vi se împlinească în realitate. Numai bine, la revedere și vă aștept cu mare drag pe Astrovedic, unde va fi postat horoscopul iunie pentru toți ascendenții. La revedere și numai bine!